și azi vom face gaming. Vom juca Dream League Soccer 2017. Și să începem. Și să începem meciul. Mingea este la Ferman. Dă pasă către jucător. Se duce, dar a ratat. Și o pasă de minune, pasă și poate să fie gol, nu știu. Offside. Și să încercăm să luăm mingea, facem un pasă. Eu în acest timp voi încerca să câștig. Nu sunt prea bun la Dream, dar voi încerca să câștig. Să iau primul loc în campionat. Să încerc să iau primul loc în campionat. Nu s-a primit lovitura. Și McFay trebuie să facă o centrare și face o centrare și prea tare. Dă pasă în urmă. Pasă și un șut, poate să meargă peste poartă. Și dacă vă place videourile noastre, puteți să ne spuneți ce jocuri vă plăcea să jucăm și 1-1 și golazo! S-a primit. Și am făcut foul. Am făcut iarăși foul și poate să ne bată gol, dar nu știu dacă portarul meu poate să obțină și a ratat poarta. Și bate de la poartă. Și ne-a adăugat arbitrul plus 2 minute, dar să scăpăm gol. Nu o să scăpăm. Și primul time s-a terminat cu bine, cu 1-0. Gallagher a marcat în minutul 32 și vom încerca să marcăm câte mai multe goluri ca să ajungem în final. Și am luat mingea, dăm pasă lui... Și se duce 1-1 și face lovitură pe poartă. Am ratat poarta. Și se duce iarăși unul. Nu, mi-a luat mingea. Și ei se îndreaptă spre un contraatac și i-am luat mingea. Și facem pasă și se duce 1-1 și face lovitura și ratăm poarta. Iarăși am ratat poarta. Și am făcut un foul cu McFay. Și portarul meu e bun. Am găsit o pasă și am recuperat balonul
Și ne îndreptăm spre un 1 la 1, 1 la 1, dar nu! Și mi-a luat mingea și e corner! Putem să batem un gol, dar nu știu dacă se va primi. Și șut! Am ratat poarta. Pe lângă bară. Și se duce 1 la 1, 1 la 1, contraatac și cum se... Poate să fie gol, nu e gol! Dăm pas în urmă să facă centrare și face o centrare, nu știu, nu corect, McPie, care a făcut foul. Și ne ducem 1 la 1, 1 la 1, 1 la 1 și batem peste poartă. Și s-a adăugat plus o minută. Să vedem, poate reușim să batem un gol. Și se duce 1 la 1 Condro. Lovitură pe lângă poartă, dar șut frumos, șut frumos. Din greșeală am apăsat. În final și am intrat în campionat și o să mai jucăm meciuri de acestea. Dacă v-a plăcut, abonați-vă, dați un like, distribuiți-l mai departe. Pa, pa, cu voi astăzi a fost Max.